Salutare, băi băieți, începem tare episodul de azi. Jibril Ibrahimi de la FCU Craiova semnează cu noi. L-am adus, am plătit cam mult pe el, ce-i drept. Am încercat să-l aduc pe Burmaz de la Rapid, dar n-am, bă, a trebuit să aduc ceva, ești nebun, că nu mai pot, o iau razna. Iar în acest match care va urma cu Lübeck, aș vrea din start să-l bag pe Ibrahimi, să vedem ce știe să facă. Deichmann va rămâne titular. În locul lui Kedel va intra ăsta, cum e, unde e, mă, bă? Nu-l văz. Canoric, că mi-a plăcut maxim cum a jucat. Îl băgăm și pe Malone. Nu de altă, dar e nevoie. Hai să-l băgăm pe Malonică aici și așa, să joace și el un pic, nu de alta, dar văd că nu-l cumpără nimeni. Și hai să-i dăm drumul. Din păcate, episodul trecut am pierdut pe bandă rulantă, pe ghinion, nu pe altceva. Dacă de descurcat ne-am descurcat bine, dar am avut ghinion. N-am ce să reproșez deloc echipei, s-a jucat bine, bine, aș putea să-i reproșez lui Ivkusić la ultimul gol primit de la Saarbrücken, golul de 3-2, aș putea să-i reproșez că n-a reținut balonul, dar ce pot să fac? Asta e. Hai să-i dăm bătaie, hai să înceapă meciul și să vedem ce reușim să facem. Huptman deposedează bine acolo la Ștefănescu. Bun, Frode vine bine acolo, Bucarii acum. Ibrahim. Pasăm bine acolo pentru Antui. Ce de posedare nenorocită face ăla. Băi băiatule, bagă-ți bămințile în cap. S-a jucat bine, bă băieți, faza aia. Pierd posesia cei de la Lübeck. Hai să vedem, Bucarii pasează aici pentru Frode. Frode îl găsește pe Ștefănescu. Ibrahim, o să-i zicem că e mai simplu decât Ibrahimi. Antui a încercat acolo pasa Costli, acum încearcă să ridice, dar o ridică total greșit, că eu am încercat să dau centrare, nu să o ridic acolo un pic peste un jucător, că nu mă ajută la nimic chestia asta. Grupe. Bun, Deichmann câștigă posesia bine aici, Bucarii. Ibrahimi pasează bine acolo pentru Ștefănescu. Ștefănescu rămâne la balon, șut al lui Ștefănescu, blocat de Loden. Corner acum. Corner de care sper să profităm. Bucarii, intră în careu, Bucarii, șut la colțul lung și îl învinge pe Cluin. Ala-i tata. Țiplă. 1-0. Începem tare acest meci. Începem tare. Conducem 1-0. Ăla e, mă. Bun, Ivkusić, excelent, și a revenit, mă, Ivkusić. Și a revenit în mâncaia și ciocului de băiat bătrân. Ibrahimi pasează bine acolo pentru Bucarii. Bucarii întoarce, pasează pentru Frode. Frode îl vede bine pe Antui, intră în careu. N-am mai apucat eu să șutez. M-am tot așteptat să piardă mingea, sincer. Schneider. Huptman blocat acolo, excelent de Lawrence. Ibrahimi încearcă acolo pasa pentru Antui, greșește, din păcate. Sper să facă față în meciul ăsta, că dacă mă nervează, nu știu ce să zic. Până acum mi-a plăcut. Ivkusić, ce faci, tata?
Ivusic învins cu un șut slab, ușor. Bă, și eram bucuros, am zis, mamă, am nimerit portar. Văd că Ivusic a început să deregleze. Pasăm bine aici pentru Ibrahimi. Ibrahimi pentru Antui. De ce îți faci mingea pe stângul de fiecare dată în gâtul mătii? De ce? De ce? Să înceapă repriza a doua, băi băieți. 1-1. Sper să nu mai facem vreuna să ne încurcăm să astea, că nu e bine. Daihman. Malone. Pasează bine pentru Antui. Antui pasează și el pentru Bucari. Bucari face mingea în centru. Hai, Ibrahimi, du-te, tată, grupe. Reușește să intervină acolo. Am putea, bă, am putea, dar nu vrem. Nu vrem, Daihman. Pentru Frode. Malone pasează bine aici pentru Costli. Costli a vrut să-l găsească pe Bucari, dar unde să-l găsească? Că a dat-o pe aia, zici că n-a vrut să o prindă nimeni. Și că a fost șut la poartă. Ăsta a fost fault. Hai să intre și Caio. Lucas Frode vede cartonașul galben pentru acest fault. Nu e o problemă. Ștefănescule, hai că nu te-ai trezit. Nu te-ai trezit și nu-mi convine. Nu! Hai de capul meu, bă, dă-o, bă, în gura măsii. 2-1 pentru Lubeck. Haide, mă, cu ultra-attacking, că deja mă ia capul rău de tot. Deja mă ia capul rău de tot și nu mai rezist. Dă-o în gura măsii. Dacă ne dă la gol după linia porții, n-ai, nu mai zic nimic. Costli. Pasează aici pentru Bucari. Antui. Minge la Ibrahimi. Ibrahimi intră în careu. Întoarce aici Ibrahimi. Pasează pentru Bucari. Bucari pentru Antui. Șut Antui și 2-2. Excelent. Excelent. Asta da. Asta da fază. Antui reușește să-și pună stângul magic din nou în joc. Înscrie pentru 2-2. Ideea e că mai trebuie să mai marcăm unul, că pe mine mă apucă spumele dacă iar ne încurcăm degeaba. Deci mă apucă toate spumile. Hai, tată. Bun, Ivusic, bravo, tată. Bravo, Ivusic. Hai să-l băgăm și pe Groning, nu de alta, dar Antui e cam copt. A obosit. Să-l mai schimbăm și pe el. Că nu e... Nu e afacere. Bun. Nu! Bun, Ivusic încă o dată reușește să respingă mingea bine. Hai să-l băgăm și pe Rus. În locul lui Frode. Bun, iese bine aici Ivusic. Reușește să rețină balonul, minge la Groning. Începem direct tare. Plecăm pe un contraatac. Trece Groning, excelent. Avem nevoie de oameni sus. Avem nevoie de oameni sus. Ibrahimi pasează acolo pentru fundașul lateral. Fundașul nostru lateral. Mamă, ce-a pierdut acolo, mi se și încurcă limba să nebunesc, dacă nu mă oftic tare de tot. Că ne încurcăm în halul ăsta, fault, fault, tată, la Daihman. Ah, șansa noastră de a trece în avantaj, e cam ultima șansă. Lorenz,
Lorenz, întoarce Lorenz, pasează aici pentru Deichmann, Deichmann pentru Ibrahimi. Rus, nu te cred, este deposedat chiar înainte să șuteze, du-te bă de aici. Și final de meci, dragilor, 2-2, facem o mizerie de punct. O mizerie de punct. Și nimic mai deosebit. Urmează să jucăm cu Freiburg 2. Deja ofertă de transfer pentru Antui, ieși văd aici. Zbârci, că ai păduchi, ai păduchiuri, copaci. Hai să mai avansăm nițel, tată. Suntem în ultima zi. Huesca a activat clauza de reziliere de 1,5 milioane pentru Maximilian. Eu i-am zis că încă avem nevoie de el, dacă vrea să stea bine, dacă nu, nu. Ce să-i fac eu? $750,000, acceptăm. Marcus Rodon. Nu știu ce să zic. Băi băieți, am făcut mare transfer, mare. L-am adus pe Omer Toprak. Stâlp în defensivă, 72 overall și doar 500.000 de euro. N-am eu cine știe ce bani, dar am reușit să-l aduc pe Omer Toprak. O să-l punem chiar aici. Îl băgăm pe Toprăcuț. Să vedem ce dă din el. Salvăm echipa așa și dăm drumul la cel de-al doilea meci. Trecem peste această zi de transferuri, domne. Că nu ne interesează. Și să-i dăm drumul la meciul cu Freiburg 2. Sper ca de data asta să nu se termine iar 2-2. Domne. Egal sau să pierdem sau asta. Nu, tată, vreau victoria. Vreau victoria. Începem pe defensiv. Și să vedem ce reușim noi să facem. Nu prea îmi place că avem roșu în ambele astea. Antui aproape să câștige posesia acolo, dar Rublin intervine. Lang. Bun, câștigăm posesia aici. Ibrahimi. Pentru Antui. Oleu. Intervine acolo Ilmaz. Rublin. Rublin presat acolo de Deichmann. Pierde posesia în cele din urmă. Deichmann pentru Lorenz. Toprak acum. Costly. Costly trimite în centru pentru Bucarii. De ce e Bucarii în centru? Ibrahimi îl vede plecând pe Ștefănescu. Ștefănescu în marginea careului încearcă șutul. Stai să ne uităm un pic la formație, că știm că avem o problemă imensă cu prostiile astea. Gata, tată. S-a rezolvat problema. Ilmaz acum. Ilmaz reușește să facă jmechereza acolo și să ne depășească. Bruning. Toprak atacă acolo, dar prea hazardat, aș putea spune prea hazardat pentru a câștiga posesia balonului. Bă, nu suntem în stare, o, nu știu ce se întâmplă meciul ăsta cu noi, dar măcar Ivusic a apărat de data asta.
Și am făcut și un pic de corner. Müller întoarce aici pentru Rudlin. Ilmaz. Dacă nu, ne atacă ăștia cu toată echipa, bă, băiatule, n-am văzut așa ceva. Stark vine cu șutul, Ivusic reușește să respingă mingea în corner. Hai, tată. Hai, tată. În sfârșit, atingem și noi un pic mingea. Lorenz pentru Frode. Frode pasează bine aici pentru Bucari, dar intervin bine cei de la Freiburg. Ilmaz intră în careu. Ilmaz Johnson, nu te cred, nu te cred. Bine, Lorenz. Antui pasează pentru Ibrahimi. Ibrahimi îl vede bine pe Antui, șansă de contraatac aici. Antui din marginea careului, șut la colțul lung, apără portarul celor de la Freiburg. Ibrahimi pentru Frode, vine cu șutul. Frode, minge blocată de fundaș. Mamă, ce contraatac am avut aici. Ce am pierdut. O ocazie excelentă, mor. Iară ne trezim conduși de ăștia după ce am avut așa ocazie. Bun. Ibrahimi pasează acolo pentru Ștefănescu. Ștefănescu trece excelent și final de primă repriză. Mor. Când avem și noi șansă să termine ceva. Trebuie ori meciul, ori... Hai să înceapă repriza a doua. 0-0 la pauză, dragilor. Din păcate, în prima repriză, în mare parte, doar ne-am apărat. N-am putut mai mult de atât. Ștefănescu face mingea în centru, driblează Ștefănescu, încearcă șutul acolo, blochează Müller. Müller blochează Müller. Nu e offside. Nu e offside. Vine Toprak. Blochează acolo. Nu e penalti, nu îmi zic că e penalti. Și de unde fault, că nici măcar nu l-a atins. Da, urecheatul nostru, Omer Toprak, vede cartonașul galben. Vede cartonașul galben. Minge trimisă direct pe poartă, deviată de zid, în corner. Hai, tată, hai că putem. Lionheart. Vine cu centrarea acolo, reușim să ieșim bine din apărare. Frode. Unde o fi bucariul meu? Nu știu. Unde o fi bucariul meu? Că nu știu. Müller. Deichmann. Ce s-a întâmplat, mă? Bă, ce s-a întâmplat, mă? Bă, nu mai pot. Lorenz. Iese bine acolo din defensivă, câștigă posesia balonului. Bucariu o pierde foarte bine acolo. E pe ele. Nu știu ce are Bucariu meu în meciul ăsta, că nici nu l-am văzut pe teren. Bine, Ivusic. Ah, mamă. Hai să-l băgăm pe Caio în locul lui Ștefănescu. Să ne ducem cu Antui aici să atacăm. Antui reușește să câștige posesia balonului. Ibrahimi, dă ce ai dat acolo în gura mătii. Lionheart a atacat cu secera. Asta e. Hai să intre și Rus în locul lui Frode. Ha, lovitură liberă din nou pentru Freiburg. Deichmann a văzut cartonașul galben. Minge reținut aici de Ivusic și șansa noastră de a pleca pe contraatac. Pasăm aici în bandă pentru Costli. Minge bună pentru Bucari. Șansă de contraatac. Șansă de contraatac. Olo, am frecat-o, am bulit-o, am căcat. M-am făcut-o de boala copiilor. Genial.
Bun. Din nou minge pentru Bucarii. Bucarii, trimite aici pentru Deichmann. Deichmann pentru Ibrahimi. Caio. Caio driblează bine acolo. Intră Caio în careu. Oh, mă, ce șut jalnic a dat. Hai să-l băgăm și pe Groning. Am avut și noi o șansă și s-a pișat Caio pe ea. Hai. Wurz. Ne, Kostlik câștigă bine posesia acolo, Rus îl vede bine pe Bucarii. Bucarii acum pasează excelent pentru Antui. Antui. Antui întoarce un adversar, pasează acolo Antui pentru Bucarii. Nu te cred. Bă, n-ai cum, bă. Caio pasează bine aici pentru Deichmann. Minge la Antui. Antui a pasat bine, dar ălălaltul a dormit. Final de meci, dragilor, 0-0. 0-0, băgam și picioarele, bă, mor aici. Din păcate, doar 0-0. Mor. Episodul trecut, două înfrângeri la rând. Episodul ăsta, două egaluri la rând. N-am făcut nimic, avem 8 puncte, dar doar 5 puncte până la locul întâi diferență. Și avem mare meci mare cu Dinamo Dresden. Episodul următor. Și cu cine mai avem? Ia, stai așa, să ne uităm, să verificăm. Calendar. Avem meci cu Dinamo Dresden și cu Verl. Și cu Verl. Așa. Așa, tata. Stai așa un pic. Mi-a venit și scouterul. Monthly report. Nimic aici. Hai să le dăm reject la băieții ăștia. Așa. Aici ce avem? Perfect. Pentru că stă următorul meci, îl voi băga ca și titular. Direct acum o să-l bag în teren. Dar o să-l bag aici în locul lui Antui, că Antui s-a cam obosit așa. Bun. Cam asta ar fi echipa. Cam asta a fost tot pentru azi. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine și până data viitoare aveți grijă de voi și nu uitați să fiți cu minte, nu cu minți. V-am pupat. Pa, pa!